Bună, sunt Teodora. Am dat admiterea la UMFC de Carol Davila anul trecut. Am luat la buget la medicină generală și am dat fizică. Astăzi aș vrea să discut cu voi o grilă, disocierea gazelor biatomice. Prima dată, haideți să definim disocierea. Acesta este un fenomen de rupere a unei molecule biatomice în atomii constituenți. În cazul nostru avem molecula biatomică, adică din această moleculă vor rezulta două alte molecule. În condițiile pentru ca acest fenomen să se întâmple este ca temperatura să fie extraordinar de ridicată pentru a crește evident și agitația termică și după aceea să favorizeze evident disocierea. Aici am menționat teoria, iar acum, în urma acestei disocieri, evident, se vor modifica niște parametri. Acești parametri vor fi numărul de molecule, numărul de moli și masa molară. În problemă, mai mult ca sigur, o să vi se dea factorul de disociere, care reprezintă practic cât la sută din numărul de molecule sau din numărul de moli disociază din întreg conținutul. În regulă. Prima dată, haideți să aflăm numărul de molecule. Pentru acest lucru o să definim inițial un n inițial și un n final. N inițial va fi egal cu n, evident, iar n final va fi împărțit în două. Pentru că vom avea prima dată un n1, care va fi de fapt numărul de molecule disociate. Cum aflăm numărul de molecule disociate? Foarte simplu. Doar aflăm cât la sută din n va disocia. Avem deja factorul de disociere, așa că vom face înmulțirea. Deci N1 este egal cu F ori N inițial. Însă, noi vrem să aflăm numărul final de molecule. Noi am aflat numărul de molecule disociate. Numărul de molecule în sine, fiind un gaz, țineți minte, biatomic, singurul lucru pe care trebuie să-l facem este să înmulțim cu 2, ca să aflăm numărul de molecule. Este egal cu 2F ori N inițial. Deci ați înțeles. Repetăm. Se disociază F ori N inițial. Acestea sunt moleculele disociate. Din acestea vor rezulta 2F ori N inițial. Pentru că fiecare moleculă se va împărți în două. După care vom avea și un N2. N2 va reprezenta numărul de molecule nedisociate și acesta este un pic mai simplu. Singurul lucru pe care trebuie să-l facem este să luăm N inițial, din el să scădem numărul de molecule disociate. Acum aveți grijă să fie numărul de molecule disociate, nu numărul de molecule care rezultă. Asta e numărul de molecule care rezultă din urma disocierii. Asta e numărul de molecule disociate, acesta de aici. Deci, singurul lucru pe care facem este să scădem din N inițial N1, care este F ori N inițial. În regulă. Iar acum, haideți să aflăm N final, care va fi, evident, suma la N1 și la N2. Însă, din nou, aveți grijă. Nu numărul de molecule disociate trebuie să îl băgăm în această formulă. Trebuie să folosim numărul de molecule care rezultă din urma disocierii. Țineți minte care e? Acesta, de aici. În regulă. Deci vom avea 2F(N) inițial plus N inițial minus F(N) inițial. Și facem acum calculul este egal cu N inițial pe lângă 1 plus F. Deci, N în urma disocierii unui gaz biatomic, țineți minte, formula este relevantă numai pentru gazul biatomic, este N inițial pe lângă 1 plus F. Haideți să o și evidențiem. În regulă. Foarte simplu, foarte ok. Acum, haideți să aflăm și numărul de moli. Știm cu toții formulele pentru numărul de moli. Numărul de moli va fi masă supra masă molară și va fi de asemenea egal cu numărul de molecule supra numărul Avogadro. Pe noi însă nu ne interesează această formulă în momentul actual, o să o folosim pe aceasta. Bun, astfel, nu final va fi egal cu numărul de molecule finale, adică NF, supra numărul Avogadro, pentru că ăsta nu are ce să se schimbe. Ceea ce înseamnă că va fi egal cu N inițial pe 1 plus F supra NA. Dar puteți observa că acesta este fix mu inițial. Ăsta este mu inițial. Deci, putem spune că mu final în urma disocierii va fi egal cu mu inițial pe lângă 1 plus F. Putem observa faptul că este exact aceeași formulă, deci va fi foarte ușor de reținut dacă trebuie să înțelegeți procesul, însă în timpul admiterii nu o să aveți timp să scrieți toate chestiile astea, trebuie să îl aveți perfect pe moment.